1200 de euro, dulapul ăsta de fapt este un pat. Un pat rabatabil. Pe care îl desfaci fix în felul ăsta. Bam. Și ai un pat de 1,40 pe 1,90 la 1200 de euro. Cadru metalic cu totul, somieră metalică cu 7 straturi de fag. Zona asta cu clips pentru prinderea pernelor și așa mai departe. Însă ocupă super puțin spațiu și este ideală pentru camerele care nu sunt îndeajuns de înalte. €1200 de euro, pat rabatabil, care ocupă super puțin loc în spațiu. Și dacă bagi codul CARTAL10, mai ai încă 10% reducere. Încă 120 de euro reducere. Sub 1100 de euro. Este super bine. Pat rabatabil, care nu-ți ocupă spațiu în casă. Ce vrei mai mult de atât?